Am plăcerea să am ca invitat un senator pe domnul Daniel Sabu și un deputat al Partidului Național Liberal pe domnul Virgil Guran. Iertați-mă, domnul Guran. Virgil Guran, mă gândeam la Victor Ponta, dacă vă puteți imagina cum îi pleacă oamenii din partid și cu gândul la Ponta, e prima oară când mi se întâmplă să prezint mai greu un invitat. Mai ales că domnul Guran de foarte mult timp îmi este și cunoscut și amic. Nu știu cu ce să încep. Eu cred că ar trebui să încep cu ceea ce afectează 1 milion de familii. Pentru că nici PSD-ul nu afectează 1 milion de familii, sau mă rog, guvernarea PSD poate afecta, dar nu partidul, și nici liberalii nu afectează direct 1 milion de familii. De ce spun asta? Pentru că o comisie parlamentară, o comisie de anchetă, atenție, nu vorbim de comisiile regulate, acelea normale ale parlamentului. Nu. Vorbim de o anchetă parlamentară făcută de o comisie formată din reprezentanții ai tuturor partidelor, care comisie, prin vocea domnului Zamfir, lider ALDE la Senat, spune nici mai mult, nici mai puțin că de 9 ani aproape 1 milion de familii sunt furate, efectiv. Au plătit rate la bănci, că sunt familii pe persoană fizică, cum ar spune Evanghelia, adică normal, oameni normali. Sau antreprenori, investitori români, oameni de afaceri care au business-uri în țara asta, s-au împrumutat la bănci și au dat rate cu un robor sau cu niște rate influențate de robor nereale, neconforme cu realitatea. În timp ce noi vorbim, în timp ce domnul Guran și domnul Sabu vor discuta cu dumneavoastră, o să încerc, avem promisiunea și a senatorului Zamfir și a conducerii Băncii Naționale a României, că vor intra în direct. Dacă ceea ce spune domnul senator Zamfir este real, suntem în fața celui mai mare rapt, celui mai mare jaf de după Revoluție. Adică să furi o țară întreagă, 1 milion de familii, atunci când se duc la oricare bancă, nu la una, la toate. Și te împrumuți, faci un contract de împrumut și dai pe 10, pe 15, pe toată viețișoara ta rate înapoi. Și vine un senator, domne senator, nu Tudor Barbu, nu o televiziune, nu presa scrisă, nu online-ul, un senator al României și îți spune clar, o să-l auzim, domne, am fost furați timp de 9 ani. Ce crezi, Virgile, ce crezi, Daniele, când auzi, lăsați haina de parlamentar, lăsați haina de lideri politici, auzi din gura unui senator, tu la tine în Dâmbovița, tu la tine în Prahova, la televizor, la radio, la mine la emisiune, hai facem așa, oameni buni, sunați-vă prietenii, vecinii și rudele, și pentru invitații mei, pentru Virgil și pentru Daniel, dar și pentru voi de acasă, o selecție de doar două minute, cele mai grave, ce nu e gata, mă? Nu e gata materialul de două, da, mă rog. O să-l avem imediat pe Zamfir spunând, am selectat din ce a declarat colegilor de la Buble, de la Știri pe Surse, materialul e mai lung, cele două, trei fraze care pe mine m-au șocat. Vă spun eu, uitați, întrebare, hai să citim întrebările, o să le și auziți. Întrebare a colegilor de la Știri pe Surse, adresată domnului Zamfir. Putem, domnule Zamfir, să spunem că an la rând România au plătit la bănci rate mai mari decât ar fi trebuit să plătească? Atenție la întrebare. Domnule senator, am plătit mai mult? Răspunsul senatorului ALDE, șeful comisiei de anchetă. Da. Categoric da. Nu am nicio îndoială că cel puțin din anul 2010, când a fost introdus prin ordonanță roborul în calculul ratelor, eu știu pe de rost că eu am scris cu mânuța mea textul, dar e citat din Zamfir, de 10 ani, deci de 9 ani și ceva, de 10 ani, de când roborul a intrat în calculul ratelor, românii nu plătesc o rată corectă. Vi se pare că ați mai auzit așa ceva? Nu. Poate doar Mineriadele și Revoluția să fie subiecte mai tari. Mai departe, altă întrebare. Și atenție, acuzată direct Banca Națională. Altă întrebare a colegilor de la Știri pe Surse. Câți, îl întreabă pe domnul senator Zamfir, câți români estimați, câți s-au aflat în această situație să plătească din 2010 până azi rate pe baza unui calcul greșit? Greșit făcut la comanda, zice senatorul Zamfir, a BNR-ului, atenție, la comanda BNR, adică la BNR-ul a fost în spatele acestui calcul care e nereal. Răspunsul domnului Zamfir, senator ALDE. Cel puțin în ceea ce privește contractele cu credite în lei raportate la robor, sunt peste 1 milion de familii. Ce să mai citesc, domnul Guran? Domnul Sabu, vă rog frumos, comentați dumneavoastră dacă puteți aceste afirmații ale unui coleg parlamentar.
Am să încep eu, pentru vă rog. Că domnul Zanfir face parte, cum să spunem, în coaliția la guvernare. Și eu sunt un adept, să știți, în pofida, în ciuda celor care nu prea cred în comisiile parlamentare, eu sunt un om care am în viață suficiente exemple că în comisiile astea parlamentare speciale de care vorbiți, să pot afla multe lucruri interesante. Cum ar fi acest lucru care este un lucru foarte grav și pe care nimeni nu-l poate nega. Deci odată stabilită această poveste că acest robor a fost arbitrar cumva influențat de niște decizii al BNR. Vă reamintesc că a fost o anchetă mai mare în comisia asta în care domnul Cinteză nu s-a mai prezentat la comisie, ar fi trebuit să dea niște explicații. Este acuzat direct domnul director Cinteză din bancă. Pe baza unor înregistrări care au existat și ar unor înscrisuri în care domnul Cinteză... E mai grav domnul Sabu și domnul Guran. Așa este. Senatorul Zamfir spune că nu numai pe baza unor înregistrări, cum bine spuneți, declarații în Parlament ale unor lideri ai sistemului bancar românesc, că sunt străini sau români, nu contează. Deci, economiști șefi din bănci au venit la cererea Parlamentului și în comisia aceasta de anchetă au făcut declarații. Deci s-a stabilit, asta este concluzia finală cumva a anchetei, s-a stabilit asta fără, pentru că nimeni nu neagă acest lucru, s-a stabilit că acest robor nu reflecta realitatea din piață în timp de 9 ani de zile. Era o construcție arbitrară pe care BNR-ul ar trebui, adică să ne uităm cu toții către BNR. Dacă BNR a generat acest... Dacă mă iau după declarația domnului Zamfir, BNR este cel care a generat această... Așa apare din... Ilegalitate, spun eu, așa domnul Guran. Problema liberalii este... cum au analizat această situație? Deci, categoric, da, dobânzile în România sunt mai mari decât în alte țări. Asta este foarte clar. Dar vă spun ceva, ca un om care se pricepe, sunt economist și chiar am lucrat în domeniul ăsta și știu, atâta timp cât statul concurează și sprijină acest lucru, și vă explic de ce, înseamnă că vina este, nu pentru că e colegul de la guvernare, dar nu numai guvernul de acum, toate guvernele de până acum au făcut greșeli. Și vă spun de ce. Păi atâta timp cât statul vine și se împrumută cu 4,3%, da? Atâta s-a împrumutat statul, cu 4,3%, 3 miliarde de euro luate acum. Păi în Bulgaria se împrumută cu 1,8%, în Cehia cu 1,4%. Păi atâta timp cât faci concurență și vii și dai 4,3%, păi sunt proaste băncile să spună, hai mă, vino tu să-ți dau cu 2%, 3%. Asta este... Domnul Guran, poate nu m-am făcut eu înțeles și e vina mea, îmi cer scuze. Întrebarea mea către dumneavoastră, reprezentanții celor mai puternice forțe politice din România, că e la guvernare sau că e de opoziție, dar sunteți evident... doi reprezentanți ai celor mai ai cei doi poli de putere, liberalismul și socialdemocrația. Eu vă întreb în numele ce v-am întrebat orice om de acasă. Da. Domnul deputat, domnul senator, domnule, dacă e adevărat ce spune colegul vostru, senatorul Zamfir, România a fost plaja, a fost spațiu de joacă, a fost spațiu tactic, cum se cheamă ăla? Cum e, domnule? Nu, câmpul tactic al unora care au jefuit 1 milion de familii, domnul Guran. Eu vreau să știu cine plătește, e și întrebarea aici, cine răspunde din punct de vedere penal, moral, va fi chemat milionul ăsta de familii vreodată la vreo bancă să li se spune, da domne, 9 ani v-am luat rate calculate? Nu o să fie, pentru că e următorul principiu. Ce țară e aceea? Dacă domnul Daniel vă dă pe paharul ăla un leu și eu vin și zic, domne, vă dau un leu și 10 bani, nu mi-l dați mie? Ba da. Da? Păi asta e chestia. Atâta timp cât statul... Nu, dacă eu vă oblig să luați cu un leu și 10 bani, cum e, domnul Guran? Nu te obligă. Păi ba, dar ratele la bani sunt obligatorii. Doamne, sunt om de afaceri, nu m-a obligat banca niciodată să iau, dar a trebuit să iau, într-adevăr, și am luat mai scump decât alții și de-aia nu pot să concurez. Nu mai scump. Și nu mai puțin să termin cu asta. Deci odată, din moment ce vine statul și se împrumută mai scump, băncile zic, bă, dăm la stat mai scump numai. Și doi, statul român are cecul și Exim Bank-ul. De ce aici are, unde... Așa, de ce aici nu vin... Nu, statul român. Statul român, doar de ce nu vine statul și dă credite cu dobânzi mai mici prin aceste instituții? Că poate. Și atunci ar face concurență. Și nu mai a nimeni de la celelalte bănci. Deci, primă hotărâre o avem în situația asta. O reacție a guvernului. A modificat ordonanța 114 astfel încât... Păi știi ce înseamnă modificarea ordonanței? Ratele să înseamnă că Zamfir într-o mare parte are dreptate. Are dreptate, corect. Deci, asta a spus până acum, hai să fim serioși, nimeni nu l-a contrazis pe Zamfir. Nici măcar BNR-ul. Nu l-a contrazis. Problema care se pune în momentul de față și care afectează pe români
este următoarea. Ce facem cu acei oameni care sunt încă în sistemul de au credite luate? Pentru că măsura luată de guvern deocamdată se referă doar la cele de viitor. Creditele care vor e fi... Măsura luată de guvernul dumneavoastră e neconstituțională pentru că face o discrepanță, face o diferențiere între aceia care au datorii. Tocmai de aia, senatorul Zanfir a propus un amendament. A propus un amendament în Comisia Economică. Bun, să-i dea Dumnezeu și mai puțin domnului Sănătate, domnului Zanfir, o să-l avem în direct. Eu vă întreb altceva. Poate, bine, dacă nu putem să răspundem, trecem peste întrebare, că poate e prea, prea fermă întrebarea și nu puteți răspunde. Dacă e adevărat, dacă e adevărat ce spune domnul Zanfir și rezultatul acestei anchete parlamentare în Senatul României e corect și într-adevăr că roborul, adică ratele românilor au fost calculate aiurea în tramvai și am plătit altfel decât trebuia să plătim, domnule, nu că e de pușcărie, nici nu există pușcărie atât de mare să-i bage pe toți. Cine anume răspunde în fața poporului sau ce veți face ca parlamentari sau ca oameni politici? Trebuie declanșată o anchetă pentru a vedea dacă au existat înțelegeri, cum să spun, înțelegeri asumate între bănci pentru a mări artificial roborul. Aici este marea problemă și de-aia probabil la această anchetă domnul Cinteză nu a vrut să ducă ca să se explice ce s-a întâmplat. Ai materialul încă, nu-mi spui tu când îl ai, Teddy, da? Bine, materialul, sunetul, ca să audă lumea, să audă lumea pe domnul senator cu vocea domniei sale. Vă mai întreb așa. Faptul că o comisie parlamentară, nu mai contează. Eu am trecut și ca ziarist, mă rog, și ca parlamentar prin comisii de acest gen. Unele, cum a fost cazul comisiei Dumnezeu să-l odihnească, prezidată de Sergiu Nicolaescu, aia cu Revoluția, a ascuns rezultatele anchetei, care erau bune. Mi-asum ce spun. Eram la TVR. Multe rezultate au fost dosite. De ochii cui? De ochii celor care i-au votat pe parlamentarii care făceau anchetă. Acum nu mai e vorba de vinovăția la Revoluție, unde au murit 1000 și ceva de oameni și unde s-a schimbat definitiv soarta unei țări pe jumătate de secol. Ca asta s-a întâmplat în decembrie 89. Am luat-o pe o cale greșită care ne va duce jumătate de secol aiurea în tramvai. Mi-asum ce spun și aici. Eu vă întreb. Dacă oamenii n-au încredere în comisia lui Zanfir sau în senatorul Zanfir, bine, Zanfir ar trebui să ducă el afară, să fie dat afară din Parlament, dacă minte, pentru divulgare și promovare de informații false de la nivelul președinției unei comisii de anchetă. Dar eu nu cred că Zanfir este responsabil să mintă. Nu cred. Îl și știu pe Daniel Zanfir suficient de bine. Dacă ce spune, încă o dată zic, dacă ce spune Zanfir și o să-l auzim, el vorbește în numele comisiei, nu vorbește în nume personal. Rezultatele comisiei de anchetă sunt următoarele. Și BNR-ul, la comanda, îl citesc pe Zanfir, la comanda BNR, la controlul BNR-ului, s-a făcut acest aranjament cu roborul, care a afectat 1 milion de familii la ratele la bănci. Încă o dată, ultima oară când mă întreb. Credeți, ca deputat în funcție, ca fost senator, că se va întâmpla ceva? Sau va trece ca apa pe lângă piatră și o să uităm de subiect? Dacă ne luăm după experiența trecută, vorba dumneavoastră, nu cred că am văzut atâtea comisii, am văzut, dar nu s-au luat mai sunt și măsuri. Acum dar acum, referitor la rezultat, și încă o dată spun, un om care mă pricep, eu nu mă pronunț deocamdată în sensul că vreau să văd acele calcule. Că vă spun, asta se face pe baza unui calcul. Și alea nu au fugit calculele, au datele, deci se poate demonstra, un specialist adus demonstrează dacă e așa sau nu e așa. Să vedem. Dacă acele calcule s-au făcut și într-adevăr este așa, este echivalentul cu aranjamentul, știți, concurența neloială, cu aranjamentul în anumite instituții să fixeze prețuri. Cam la cu asta este. Să punem punctul. Este o faptă penală, din punctul meu de vedere. Dincolo de faptul că este o faptă penală. Fără doar și poate, bravo domnul senator, fără doar și poate, dar eu vă spun ceva, domnul Guran. Calculul roborului, m-am documentat și eu că... Așa trebuie ca ziarist, ai măcar bunul simț că atunci când vorbești cu un subiect să-l cunoști, fie și la nivel de suprafață, nu în profunzime ca Zanfir. Calculul roborului se făcea, din ce am înțeles și de la Zanfir și de la alți parlamentari cu care am stat de vorbă, dar care au dorit să rămână anonim și mă rog, Tudor nu spune, pentru că ancheta e în continuare în Parlament, în desfășurare și ea va avea efecte, și nu am vorbit cu Zanfir. Spun așa, ce făcea sistemul bancar? Își promiteau împrumuturi la ora 11 dimineața, își promiteau. Băi, Guran, diseară iau 60 de miliarde de lei de la tine, cu dobânda asta. Tu cât iei de la Savu? Iau și eu 45 de miliarde. Pe baza vorbelor, promisiunilor mele al lui Guran și al lui Savu, se calcula roborul dimineața, iar eu nu mai luam niciun ban de la Savu și nici Savu de la Guran. Erau promisiuni. Acum ce vrea parlamentarul Zanfir și nu doar el, alții? Să se calculeze roborul pe ceea ce Savu l-a împrumutat de bap pe bune, în acte, efectiv, pe da. Guran și Guran pe mine. E, dacă într-adevăr roborul a fost calculat timp de 9 ani, 10 ani,
pe o vrăjeală verbală, hârtii doar, între bănci care n-au avut în spate tranzacții, este cum spune domnul Savu. Este cum spune fostul ofițer. Savu al SRI-ului. Băi, e pușcărie. Plus că va trebui și Parlamentul României să răspundă neamului. Bine mă, și banii înapoi cine-i, dacă i-ați luat? Ați luat de la popor, de la 1 milion de familii, rate calculate aiurea în tramvai pe niște vorbe între bănci. Am greșit ce am spus? Nu, și este obligația, domnul Guran, că sunteți economist, am greșit. Comisiei parlamentare să ducă aceste rezultate la o finalizare. La o finalizare. Trebuie să le înainteze, dacă consideră ei că este o faptă penală, către o anchetă a parchetului. Eu revin. Se face pe bază de calcul și se poate demonstra, e ca la matematică, se poate demonstra în mare măsură dacă a fost sau nu a fost așa. Acum, eu nu cunosc ce a făcut comisia. Bun. Dar bine, chiar aștept cu interes să văd ce... Da, eu, ca să fiu sincer, cum să pun la capăt, domnule deputat, merg pe mâna dumneavoastră și vă spun că nici eu, ca și domnul Virgil Guran, nu cred că se va întâmpla ceva. Cred că vom rămâne un neam de proști în continuare, care vom fi arși la buzunare timp de atâția amar de ani și nimeni nu va răspunde. O să vedeți! Azi ne zile Dumnezeu sănătoși! Apropo, nu s-a întâmplat nimic cu aia. Eu v-am spus că voi ține calculul, voi cronometra, în data de 9 aprilie a început. De când Curtea Constituțională a declarat că fără penali în funcții publice e ok. Adică nu încalcă Constituția inițiativa. S-a întâmplat ceva, nu o să se întâmple nimic. Țineți minte ce vă spun și eu voi calcula. A început pe 9 aprilie. În fiecare zi voi spune câte zile au trecut de când și poporul și CCR-ul au zis că e ok. Parlamentul României îl doare fix în șpiț. De ce? Pe cum să spui Parlamentului României fără penal în Parlament? Cum? Cum să spui Parlamentului țării ăsteia fără penal în Parlament? Nici nu mi-e frică să intre pe distinși și invitați câți parlamentari ar rămâne acum în băncile Senatului și ale Camerei dacă ar fi fără penal în funcții publice. Mi-e frică să întrebi din eleganță și respect pentru domniile lor. Nu îi întreb. Cine a venit? A venit sincronul, a venit, ne-a ajuns de la laboratorul de sunet, sincronul Zamfir. Hai să ascultați, să-l ascultați pe domnul Zamfir, ca să nu credeți că am vorbit noi fără acoperire. Da, comisia de anchetă a emis deja o concluzie preliminară, concluzia fiind aceea că indicele ROBOR, indicele la care se calculează ratele române cu credite în lei, e unul care nu reflectă realitatea. Am constatat că este un indice trucat, aranjat, ca atare, am semnalat atât Ministerul de Finanțe cât și băncile naționale să facă două lucruri, să aleagă dintre două lucruri. Fie să decupleze indicele ROBOR de la ratele românilor, fie să introducă un nou indice, o nouă metodă de calcul bazată pe realitatea pieței, adică pe tranzacții și nu pe cotații așa cum era vechiul indice. Ce înseamnă că a fost trucat? A fost trucat înseamnă că nu reflectă realitatea. Asta am constatat din audierile pe care le-am avut la Comisia Economică, în care o parte din trezorierii băncilor care atunci în anul 2008 participau la procedura de fixing ne-au exemplificat modul în care Banca Națională, prin directorul Cinteză, intervenea și stabilea cât să fie indicele ROBOR. Ca atare, având în vedere că a fost un indice care n-a reflectat realitatea, n-au existat tranzacții pentru acele cotații pe care le stabileau, concluzia Comisiei de Anchetă a fost că indicele nu e unul corect, nu reflectă realitatea. Ăsta a fost și motivul pentru care am propus Ministerul de Finanțe și Băncii Naționale să schimbe această metodă de calcul. Faptul că Ministerul de Finanțe, într-un termen de o săptămână, a reacționat și a venit cu modificări la Ordonanța 114, schimbând metoda de calcul, ne confirmă faptul că, iată, suntem pe drumul cel bun. Putem spune că an la rând România au plătit la bănci rate mai mari decât ar trebui să plătească? Da, categoric da. N-am nicio îndoială că cel puțin după anul 2010, când a fost introdus prin ordonanța 50 roborul în ratele românilor, roborul n-a reflectat realitatea din piață, roborul a crescut și a și scăzut în funcție de cum dicta Banca Națională României, cel puțin în ceea ce privește... Materialul e mai lung. Mă uitam la domnul senator Savu, care este o oglindă vie a consternării. Da, domnul Savu, l-ați auzit pe un senator, președinte de comisie, spunând ce spune. Ce să creadă cei de acasă? E
ce spune este foarte grav, spune că e un fapt penal care nu poate să rămână fără consecințe. Din ce spune domnul senator Zanfir și datele pe care le are comisie, nici eu, Virgil Guran, nu le-am văzut ancheta, dar dacă lucrurile stau așa, trebuie să se ducă către o anchetă penală în final, pentru că nu se poate ca niște oameni să fie înțeles pe spatele românilor și românii să fie obligați. Domnule, trezorierii băncilor ajungi la Parlament, spune senatorul Zanfir, oameni din conducerea sistemului bancar, că e privat, că sunt ăștia de la CEC sau Exim Bank, care sunt bănci românești ale statului, adică. Deci, așa spune Zanfir. Repet, noi vorbim de Lazar, de Chioveș, de Iohannis, de Dragnea. Băi, oameni buni, e vorba de un milion de familii care din 2010, cel puțin, zice Zanfir, plătesc la băncile din țara lor niște rate ireale, adică neconforme cu realitatea. Bună ziua, domnule senator! Bună ziua! Domnule, iertați-mă că vă întreb, dar o iau așa pe direct. Susțineți și în emisiunea aceasta ceea ce ați spus în file-ul acela audio la buble, la știri pe surse? Domnul Barbu, când vreodată, că dincolo de faptul că ne cunoaștem de atâta vreme și am fost la dumneavoastră în emisiuni, când vreodată ce am spus eu azi n-a fost valabil ieri? Deci, ceea ce spun, spun cu maximă răspundere și spun în baza unor documente pe care le-am văzut și în baza unor lucruri pe care le-am aflat de la cei pe care i-am audiat la Comisia Economică. E vorba de, în primul rând, de trezorieri ai băncilor, e vorba de alți oameni funcționari ai Consiliului Concurenței. Cu toții am tras concluzia preliminară pe care chiar am prezentat-o urmă cu 3 săptămâni, în care am constatat că roborul este unul aranjat. Roborul nu are legătură cu realitatea. Roborul, după care se calculează ratele tuturor românilor care au credite în lei, domnule Barbu, vreau să știți că nu este unul care respectă realitatea. Este unul trucat, aranjat, ca dovadă că Ministerul Finanțelor, după ce noi, Comisia Economică, le-am trimis o adresă cu această concluzie, le-am cerut să ia una din cele două măsuri. Asta a fost ceea ce am propus noi. Fie ca roborul să fie decuplat de la ratele românilor, pentru că e unul incorrect, fie să stabilească un alt mecanism de calcul al roborului. Asta nu-i treaba Comisiei Economice să calculeze. Nu. Dar Domnul Zanfir, v-am ascultat și eu, v-au ascultat și cei doi invitați, ba mai mult domnul Guran vrea să intre într-un dialog cu dumneavoastră, imediat se va întâmpla asta. Dar eu vă întreb, înainte să intervină deputatul liberal Guran, eu vă întreb așa, comisia asta, dumneavoastră personal, parlamentarii României în general, cinstiți, mai puțin cinstiți, liberali, social-democrați sau maghiari, veți face, domne, ceva la întrebare, veți răspunde printr-o acțiune poporului care aude consternat că e posibil ca timp de 9 ani e posibil să fi fost furați de tot sistemul bancar din țara lor? Păi răspunsul, domnule Barbu, îl aveți în inițiativele mele legislative. Eu nu cred că eu trebuie să mai spun ceva. Eu fac ceva, domnul Barbu. Asta este rezultatul pe care l-am stabilit la Comisia Economică și am făcut ceva, domnul Barbu. Săptămâna trecută, cum știți, am introdus un amendament pentru am înțeles, că, da, l-am invocat ca să fie echidistant, da, pentru toți datorii la bănci. Da, domnul senator. Domnul senator, toți am înțeles, amendamentul e foarte bun pentru de aici înainte, acum poate reglăm și cu creditele celor care sunt încă valabile. Nu, păi stați că nu, amendamentul. Eu vreau să vă întreb. Domnul Stavu, da, o secundă, că e bine să afle toată lumea. Spuneam că Ministerul Finanțelor a decis să schimbe metoda de calcul a roborului, da, și anume să facă un robor raportat la tranzacție, adică unul transparent. Numai că dreptate e făcută pe jumătate, în sensul că acest nou robor se va aplica creditelor începând cu data de 2 mai. Amendamentul meu prevede ca acest nou robor să se aplice creditelor în derulare, pentru că este incorrect ca oamenii ăștia care au deja semnate contracte să rămână agățați în continuare la un robor ireal, incorrect, și atunci, ca să nu facem discriminare, avem decizia Curții Constituționale care ne spune foarte clar că nu se pune problema de retroactivitate, întrucât prevederea respectivă, asta pe care eu vreau să, pe care am introdus-o eu, se referă la viitor, adică de pe 2 mai încolo, și cei care au credite în derulare trebuie să li se calculeze
ratele la noul robor. Este corect pentru toată lumea. Eu altceva vreau să vă întreb, domnule senator. Dacă există suspiciunea rezonabilă din toată ancheta care ați făcut-o, că a existat o înțelegere pentru a mări artificial acest robor, veți sesiza parchetul? Asta este simplu. Urmarea a ce ați constatat la comisie. Uite, haideți să vă spun ceva. Noi săptămâna viitoare, pentru că astăzi, săptămâna trecută n-a fost, săptămâna asta, de fapt, n-a fost forum ca să aprobăm în comisie felul în care raportul să fie redactat. Noi l-am terminat, îl vom supune la vot în comisie, vom stabili acolo ce e de făcut din punctul nostru de vedere. Noi spunem ce am constatat. Dom'le, am constatat lucruri și o să vedeți că sunt lucruri extrem de dincolo de, dincolo de manipularea roborului, mai sunt niște lucruri pe care le-am constatat din ceea ce au spus angajații Consiliului Concurenței. Da? Toate lucrurile astea noi le vom prezenta în acel document și de săptămâna viitoare încolo, toată lumea care va intra în posesia acestui raport să ia măsurile care se impun. Bun, eu, vă fac precizarea eu nu că... Eu nu vă fac anchetă penală. Păi nu mă interesează să fac eu comisie pentru anchetă penală. Da. Am înțeles. Nu, v-a întrebat Daniel, te-a întrebat domnul Sabu direct dacă voi ca parlamentari care aveți la îndemână toate documentele astea, veți seziza autoritățile îndreptuite, adică parchetul. Noi, eu pun la dispoziția, pentru că oricum acest document, Biroul Permanent al Senatului, va deschide ce faci cu el. Biroul Permanent al Senatului. Eu, asta este misiunea noastră a comisiei, a fost încredințată de către Senat. Eu respectivul raport îl prezint Biroul Permanent al Senatului, iar Senatul va decide ce va face și cu raportul și ce e de făcut în continuare. Am înțeles, vrea să vă întrebe domnul deputat Guran ceva. Fac precizarea, stimați telespectatori, că pe celălalt fir este și reprezentantul Băncii Naționale. Vom intra în dialog imediat după ce terminăm cu domnul senator și cu purtătorul de cuvânt al Băncii Naționale. Da, domnul Guran? Vă salut. Domnul Zafir, eu am bunul obicei să nu contest o anchetă până nu se desfășoară, până nu se demonstrează și nu vreau să vorbesc despre treaba asta, este dreptul dumneavoastră ce faceți. Dar am o întrebare, că știți foarte bine că foarte mult ne dăunează și aceste împrumuturi pe care le ia statul. Aveți în vedere momentul de față să verificați de ce Dumnezeu noi ne împrumutăm cu 4,3%, guvernul se împrumută cu 4,3% când toate celelalte state din jur se împrumută sub 2%? Să vedem că până la urmă și acolo merg banii noștri din taxele noastre, din impozite, merg către entități străine, nu către entități. N-o fi și acolo vreun aranjament sau care este situația? E corect, e foarte justificat în partea dumneavoastră, domnule Guran, și chiar o să aveți un răspuns săptămâna viitoare, pentru că în cadrul acelui raport veți găsi și declarația uneia din trezorierii băncilor care participau la acea înțelegere, care semnala un lucru extrem de grav. Semnala felul în care se împrumută statul român. Felul în care Banca Națională, prin operațiuni repo, decide care bancă să împrumute statul român. Adică mai pe românești, așa și foarte colovial, și îmi cer scuze pentru felul în care mă exprim, dar aș dori ca să înțeleagă toată lumea. Adică, eu, Guvernul României, dacă vreau să iau bani, banii țării mele, care sunt la Banca Națională, Banca Națională, neputând să mă împrumute pe mine guvern, ce face? Alege niște bănci pe care le împrumută, adică Banca Națională împrumută Banca X, Banca Y, care bancă își pune un adaus și banii ajung la Guvernul României. Adică, mai pe scurt, Guvernul României ia bani de la Banca Națională prin intermediul unei bănci străine. Întrebarea mea... Mulțumesc mult. De ce nu e folosit cecul? Am înțeles. Banca statului. Corect. Mulțumesc mult, domnule senator. Vă întreb dacă sunteți... De fapt, e o întrebare doar pentru cei de acasă. Răspunsul asta, domnule Zamfir, contează pentru cei de acasă. Dacă sunteți conștient că o propagare a unui neadevăr pe seama Băncii Naționale și a modului în care au fost luate de la popor ratele timp de 10 ani, e și aia faptă penală. Nu înțeleg la ce vă referiți. Eu vreau să vă spun, domnul Zamfir, așa, și față de CNA, și față de mine ca jurnalist, dar și față de dumneavoastră ca senator, vreau să acopăr și această plajă unde ați putea fi acuzat că... E regulă. Știți ce se întâmplă? Uite, eu, de exemplu, sunt un om care mă uit la specialiști.
De exemplu, vă rog să observați cum în anul 2014, domnul senator Florin Câțu, care astăzi este liderul grup al PNL, afirma public și există o postare publică pe Facebook în care spunea foarte clar și proba dânsul cu niște documente felul în care Banca Națională a României manipulează cursul. Deci să știți că lucrurile astea nu le spun numai eu, iată le spun specialiști în domeniu care demonstrează de-a lungul timpului că Banca Națională manipulează cursul. Asta este... Mulțumesc mult! Mulțumesc! Cât știu, îl urmăresc cu mare atenție. Mulțumesc mult! Bună ziua, domnule Dan Suciu, purtător de cuvânt al BNR. Ați auzit cât de violente, cât de ferme sunt acuzațiile unui șef de comisie parlamentară în urma unei anchete cu trezorieri și experți din sistemul bancar. Domnul Barb, haideți să punem lucrurile la punct, pentru că faceți un amestec de afirmații și opinii personale nesusținute de niciun document. Eu fac această afirmație? Dar cred că nu e important cine. Important e că aceste afirmații se fac, inclusiv bordierele pe care le spuneți. Dar trecem de asta. Dacă vă aduceți aminte, acum 3 luni am avut aceeași discuție. Aceeași discuție. Păi ce anchetă e asta că avem aceleași concluzii după 3 luni? Asta e anchetă? Mari trezorieri pe care i-a audiat domnul Zamfir. Păi este unul singur, mare și lat, ca să spun așa. Domnul Isar. Mai e nevoie să vă spun ce hram poartă domnul Isar? Deci, cu tot respectul față de activitatea Parlamentului, cred că aici asistăm la o diversiune foarte mare pe care domnul Zamfir o face, beneficiind de imunitatea pe care o deține. Este o campanie electorală ieftină și haideți să dăm și câteva dovezi. Odată, nu vorbim de nicio manipulare a roborului. Roborul s-a calculat începând din 2010, sau nu, din 95, pe o anumită formulă. Roborul la 3 luni a intrat, calculat fiind pe această formulă, în 2010 în ratele românilor, iar această formulă este foarte corectă. Faptul că acum s-a ales un alt referențial pentru a se băga în rate, nu dovedește că formula respectivă era corectă. E ca și cum ați merge dumneavoastră la restaurant, aș cere tocană de vită, în meniu scrie tocană de vită, dumneavoastră vă vine tocana de porc și spuneți că e v-a furat, că e manipulare. Nu, e altă rețetă. E altă mâncare. Dumneavoastră, stați un pic, domnul Suciu, dumneavoastră spuneți că o comisie parlamentară condusă de un senator care iese public și face afirmațiile acestea manipulează mediatic vorbind, manipulează și obligă televiziunile la manipulare și... Păi da, nu m-ați acuzat pe mine, m-ați acuzat că am mințit, eu n-am făcut decât să citesc. Eu am citit niște... Nu, stați un pic, domnul Suciu. Eu, Tudor Barbu, am respect față de legiuitorul țării numit Parlament. Dacă în Parlament sunt unii care mint, stați un pic să-mi termin și eu punctul de vedere, că e foarte important ca cei de acasă... Uite, ce spuneți dumneavoastră, avem rezultatul comisiei, aveți rezultatul, ați văzut dosarul? Înseamnă că nu mai am încredere nici în Dragnea când citează din Camera Deputaților, nici în Tăricianul la Senat. Eu nu pot să-l pun la îndoială pe Zamfir. Televiziunea al dumneavoastră. Da. Ce a scris? Că am fost furat de 9 ani. Asta e o afirmație. Da, făcută de Zamfir scrie. E făcută de președintele comisiei. N-am văzut acest lucru. Da? Plus, n-ați văzut nici dumneavoastră dosarul. Poftim? Adică raportul. Pentru că nu dar e interviu, a intrat în direct și a spus. Atunci vorbim de niște afirmații ale domnului Zamfir. Exact. Care, ca alte afirmații ale domnului Zamfir, sunt paralele cu realitatea. Asta este. Păi de o gravitate fără margini, domnul Suciu, e de o gravitate maximă. Dacă dacă fie de o gravitate maximă, de ce nu face anchetă penală, domnul Zamfir? Hai să vedem. Păi vă spun eu de ce, dacă am dat voie. Că o să închide raportul, că eu n-are ce spune în el. Vă spun eu de ce. Pentru că această analiză a făcut-o Consiliul Concurenței. A avut o anchetă pe acest subiect. Consiliul Concurenței, da? Ce a spus Consiliul Concurenței acum 11 ani? Și după aceea și Comisia Europeană, pentru care a luat subiectul, și Comisia aceea Europeană, care dă amenzi de sute de milioane băncilor din străinătate. O secundă, vă opresc o singură secundă, domnul Suciu, că vreau să-l întreb ceva pe deputatul Guran. Domnule, dumneavoastră liberalii nu aveți reprezentant în Comisia Senatorială condusă de Zamfir? Eu știu că da. Conform algoritmului, PNL-ul ar trebui să aibă. Da, da, aveți vreo sezizare de la reprezentanții PNL că domnul Zamfir vorbește gura fără el și că minte poporul în numele comisiei? Da, reprezentanții noștri spun că nu se merge pe cifre exacte și exact ce spune domnul Suciu, am spus și eu înainte. Este o formulă de calcul, asta se poate demonstra clar, nu, aici nu-i pe povești. Bun. Deci dacă formula de
calcul a fost respectată, asta este formula de calcul. Dacă se va stabili altă formulă de calcul, trebuie respectată. Deci vreau să spuneți, domnule Guran, că formula de calcul până acum a fost corectă. N-a fost niciun stați fel... un pic, stați un pic. Eu spun că a fost legală. Deci s-a respectat legea. Nu Banca Națională a stabilit formula. Am scos burtiera care îl cita pe domnul Zamfir și eu nu mai cred atunci ce apare ca virgulă comunicat de la comisiile parlamentare până nu verific la instituțiile vizate. Că înseamnă că Parlamentul României e populat cu mitomani. E populat cu oameni care dezinformează public, care atacă instituții fundamentale, cum e BNR-ul. Nu vă vi se pare ciudat că de 3 ani de zile suntem atacați de aceleași 3 persoane? Mari și late, ca să revin cu această afirmație. Sunt doar 3. Domnul Zamfir, domnul Piperea și domnul Isar. Dar nu, Dane, nu poți, iartă-mă, Dane, nu poți iartă-mă. Să minți, nu poți să minți o țară doar că vrei tu, unul din aia, vor să unul. Să ne asumă acum niște minciuni pe care le spune domnul Zamfir doar de dragul să mă aflu treabă? Cum foarte grav. Cum poți să ceri așa ceva? Vă rog să comentați asta. La instituțiile statului român care și-au pronunțat pe acest subiect. Acum... Am raportul Consiliului Concurenței care spune foarte clar, nu este o problemă de concurență, nu avem ce să semnalăm. Și după 11 ani, domnul Zamfir găsește că e o mare problemă. Nu vi se pare ciudat? Comisia Europeană a făcut aceeași investigație, repet, comisia care a dat sute de milioane a mers la bănci. Sute de milioane. A spus că nu-i vorbe de așa ceva. Dintr-o dată avem opinia unui om care e mai puternică decât toate instituțiile din țara asta. Asta vi se pare corect? Haideți să uităm da, ce spun instituții specializate la în asemenea acțiune. Domnul Sabă nu vrea să intervină o secundă. Nu credeți că e important? Domnul Suciu, din moment ce senatorul Zamfir ne prezintă o situație pe care spune că a încheiat o comisie și are niște concluzii pe care le va prezenta public săptămâna viitoare și totuși, din ce am văzut eu, atacă BNR-ul, poziția dumneavoastră nu este foarte credibilă, că dumneavoastră reprezentați BNR-ul, deci în mod normal nu putem asista la un atac și la un contraatac al dumneavoastră, pentru că nu puteți fi credibil, dumneavoastră reprezentați, înțelegeți? Deci aici trebuie să vedem care este situația în baza unor documente și a unor acte. Așa este. Până la urmă. Sunt foarte relaxat din acest punct de vedere, pentru că documentele și actele și dumneavoastră vorbiți fără acoperire acum. Doar că nu le prezintă, domnul Badu, că nu le prezintă, că nu le are, De-aia nu le prezintă, în primul rând. Nu susțin aceste afirmații. N-au de unde să vină. Pentru că, repet, această anchetă este în reluare. Și dintr-o dată găsim că are ceva în plus. Nu are nimic în plus. Pentru că aceleași documente sunt pe care le-am analizat în 2008. Dacă e să intrăm în detaliu, pot să intru în toate afirmațiile și în toate elementele de detaliu. Dar cel mai important lucru, acesta vă rog să-l rețineți, este de falsificarea robor. Asta este o gogomanie. Dacă, așa cum v-am spus, rețeta era într-un fel și recunoscut și legal de multă vreme și acum se schimbă rețeta, nu înseamnă că prima rețetă era una manipulată. Ce a spus domnul Zamfir, a spus, mă scuzați că am reținut exact, a spus că în momentul în care se calcula roborul, nu reflecta realitatea din piață. Deci era o realitate trucată. A spus trucată. Că e trucat. A spus da, și asta. A spus că era trucat. Realitatea era trucată. Deci nu se refera... Nu știu realitatea. Și știți cum e cu realitatea. Ce e realitatea din piață? Realitatea din piață era reflectată corect de roborul de documente. Pe elementele acelea de 3 luni. Realitatea are, roborul are mai multe componente, are 8 componente. Putem să luăm fiecare din aceste componente, fiecare reflectă o anumită realitate din piață. Ultima întrebare, domnul Suciu, estimați, e o estimare, dacă vreți și puteți să o faceți bine, dacă nu ne fim precise, e doar o estimare. Noua rețetă de calcul a roborului, noua manieră care va intra în vigoare, după opinia BNR, dacă s-a discutat subiectul, va conduce la scăderea dobânzii ăsta, ratelor oamenilor sau nu se știe cum va afecta pe plus sau pe minus actualele rate? E foarte volatilă, pentru că noul referențial este foarte volatil. Are o volatilitate mai mare decât roborul la 3 luni. Istoric, pare că ar înclina mai degrabă spre o scădere a ratelor, dar asta nu e o garanție că viitorul va fi la fel. Acest lucru.
Mulțum... Depinde ce se întâmplă în economia românească și depinde ce facem cu legislația română despre care vorbim, a reușit Maia Performanță să aibă 5 legi neconstituționale, toate în domeniul bancar, care, credeți-mă, au dat peste cap creditarea. Mulțumesc mult, domnule Suciu. Revenim, oameni buni, imediat. Sunați-vă prietenii, vecinii și rudele. Este un subiect pe care îl vom continua după o scurtă pauză publicitară. În direct fac două precizări. Prima, Banca Națională nu a avut nicio scuză, e o precizare. Așa scria și pe benzile emisiunii, așa am și spus în emisiune. Nu banca, eu sau invitații mei n-am acuzat Banca Națională. Când am spus că am fost furați, m-am bazat și mă bazez în continuare. Pentru că eu în continuare am încredere, Tudor Barbu, în Parlamentul României. Nu este o institu, nu e o gogoșerie, nu face langoși. Face legile acestei țări. Este, cum să zic, instituția supremă din ce înseamnă drept în țara asta, în democrație, Parlamentul. Acolo o comisie a spus exact ce am dat eu. Vine domnul Iohannis la întâlnirea cu liberalii. Să dăm și noi cu PMP-știi. Iată, delegația Partidului Mișcarea Populară, condusă de domnul Tomac, este în Palatul Cotroceni. Au loc, e și domnul Pașcan acolo, au loc acele consultări pe care președintele României le-a provocat astăzi și mâine în vederea stabilirii nu atât a temei că e stabilită, cât a abordării referendumului din 26 mai. Referendum inevitabil pe tema justiției și a statului de drept. Domne, și mă bucur că e așa. Și, repet, aceste consultări sunt după ce astăzi a fost acolo delegația Partidului Național Liberal. I-ați văzut pe domnul Orban și colegii liberali la declarații. O să avem probabil declarații și de la Eugen Tomac când va ieși de acolo. Dar, foarte important, vine după o rundă de consultări cu societatea civilă. Referendumul din 26 mai încoat, o spun. Sunt pentru puțini gazetari care spun chestia asta, pentru că, în general, ceilalți sunt mai încorsetați, fie de interese, fie de contracte, fie de presiune ale patronatelor. Aici e ok, e pe bune. Va schimba rezultatul europarlamentarilor. Țineți minte ce vă spun. Rezultatul europarlamentarilor este funcție de ce se va întâmpla cu referendumul, nu cu europarlamentarele. Ăsta este și motivul pentru care președintele Iohannis a convocat în aceea zi, știți rețeta de la Traian Băsescu, nu e nevoie să o spunem. Convocarea unui referendum în ziua unor alte alegeri are efect convocarea aia nu pentru alegerile care găzduiesc referendumul, ci, nu pentru referendum, ci pentru alegerile care îl greșesc. Nu, este o șmecherie electorală, clar. Să nu zicem că e o șmecherie, consultarea poporului niciodată nu poate fi o șmecherie. Nu, referendumul e o șmecherie organizat în ziua alegerilor. Dar domnul Savu, haideți dumneavoastră să spunem, e lege. Dacă eu mă duc 80 la oră și legea spune că am voie șmecherie, că mă duc 80... Ce spune Tudor Barbu? Spune că va influența. Nu știm cum va influența, Probabil va influența că o să iasă mai multă lume la vot. Dumnezeu, nu asta ne dorim, să iasă toată lumea, să nu mai aleagă 30% din oameni ceva și se pare că de 30 de ani nu s-a ales chiar ce trebuie? Eu și vom vedea cum va influența. Eu vreau să spun ceva, Virgile, și ți-o spun cu toată prietenia și cu tot respectul pe care știi că ți le port. S-ar putea ca echipa domnului Orban, adică voi liberalii, să aveți surpriza uriașă ca într-adevăr să influențeze votul, scoțind în casă foarte mulți useriști. Îți dau așa o variantă de lucru. Dar, repet, nu sunt eu analist, avem o grămadă de analiști sociologi cu hartă, cu ies la tablă. Manipularea, acum manipularea e la ea acasă. 80% din ce vedeți, sondaje, tablă, flip chart, manipulări ordinare. Repet, eu am spus ceea ce mi-asum. Va influența cum, în beneficiu cui, cu ce procent, cum va schimba raportul de putere dintre ce ar vota pentru PSD, ce n-ar vota, câți ies pentru liberal, câți ies pentru ăștia lui Cioloș, e greu de spus acum. Românul nu greșește. Votul e ca glonțul, nu minte. Votul e perfect. Știu, comparația sună aiurea, dar așa, eu vorbă. Vă întreb, dumneavoastră considerați că ce se întâmplă acum cu Lazar, și cu asta chiar schimb registru și mergem la un subiect care iarăși e dureros. Ministrul Justiției, Tudorel Toader, îl amenință pe președintele Camerei Deputaților, omul care l-a pus, prin votul căruia a ajuns ministru, că Tudorel Toader n-a fost ministru fără Dragnea niciodată. Never. Dragnea a făcut așa, semnul ăla. Da, votați-l. Îl amenință, vezi, Liviule, că vine ziua când o să vorbesc. O să spun eu mai multe și mai mult. Întrebare pentru amândoi. Ce credeți că știe Tudorel Toader și l-amenință public pe Liviu Dragnea? Domnul Tudor, nu este o amenințare, domnule. Ceea ce s-a întâmplat ieri este faptul că
în Partidul Social Democrat s-a ajuns la un moment dat, la un moment, la o analiză pe justiție. Dom'le, ce am promis în programul de guvernare, ce responsabilități avea ministrul, luate la bani mărunți, au reușit că sunt multe nerealizări din partea ministerului. Lucrul la care s-a așteptat toată lumea. Situație în care președintele partidului a zis, dom'le, nu mai putem să mergem mai departe, să tolerăm o asemenea... Bun. Nu a fost... Domnul Toader încearcă să spună că ar fi propus niște paragrafe, niște ordonanțe, dar care au ajuns la guvern sau la parlament și nu, vezi, domnule, nu au fost duse mai departe. Ce nu spune domnul Toader, pentru că am analizat situația, este că în decembrie, anul trecut, în 17 decembrie am data în care a spus, domnule, lucrez la ordonanțe. E, a spus declarație. După care tot domnul Toader a sucit-o. Asta n-a înțeles PSD-ul, domnul Toader. V-ați asumat? De ce ne-ați mai spus că faceți, lucrați la niște ordonanțe dacă nu lucrați? Deci nu este o amenințare și nu are nimic. Chiar nu cred că există vreo posibilitate de a amenința. Eu n-am de unde să știu ce vrea să spună Toader, dar un lucru, un lucru este cert. Oameni buni, e ministrul lor, este guvernul lor, e puterea lor. Din moment ce sunt discuții și neînțelegeri între ei, ce dovadă mai vie există că există probleme în actuala guvernare? A, există în toate guvernele astea. Nu, eu mă refer acum, că din trecut pierdem viața, dacă ne gândim. Ce avem astăzi, Virgil? Hai ca să punem o problemă. Avem niște hotărâri ale Curții Constituționale, date în urmă cu 2 ani, 3 ani, sunt mai multe, care spun că în codurile noastre penale și în codurile proceduri penale sunt probleme care trebuie să rezolvate. Vă contestați propriul ministru. Vă contestați, contesta propriul guvern. Nu mai veni să spuneți că nu sunt anumite probleme. Toate problemele au o rezolvare. Am ajuns, dar nu e mai bine să recunoști dacă ai ajuns într-o situație, asta a făcut Liviu Dragnea. Domnule, recunosc, nu am, suntem acolo unde trebuie cu programul. Să nu recunoască prea multe, că s-ar putea să aibă probleme. A recunoscut treaba asta și vom lua măsuri. Că asta e problema. Se vor lua măsuri. Domnul Toader, pe mine m-a surprins puțin. Eu, de la domnul Toader, așa cum l-am văzut eu și vă spun sincer, vă simțiți păcăliți, liderii PSD? Vă simțiți păcăliți de ceea ce a făcut ministrul? Simt că nu e ceva în regulă. Adică eu am fost un susținător și mi-a plăcut de domnul Toader modul cum a explicat. Domnule, s-a pierdut în explicație. Atât a explicat, de până la urmă, în explicație. A făcut-o pentru că nu știe sau a făcut un joc subtil? Asta este... Ce simți tu? Da, eu merg pe teoria asta a conspirației, nu-l suspectez pe domnul Toader de că nu știe ce face. Nu-l suspectez. Foarte tare. Luăm 2-3 minute de publicitate, stimați telespectatorii, revenim atât cu reprezentantul liberalilor, cât și al socialdemocraților, polii de putere din România politică, și deschidem, bineînțeles, telefoanele, pentru că știți foarte bine, emisiunea în mare parte este mai mult a voastră decât a noastră. Publicitate și revenim imediat.